Hai, mai e puțin. Mai e puțin curtin. Noi aici ne chinuim cu apa la picioare. Ce să faci? Am 50 ceva de ani, unde mai mă duc? Nu mai mă primește nimeni acum. Cine mă angajează? Păi? Stau aici, mă chinui, trag la ramele astea. Când s-o rupe și astea un bătrânic ca mine, le las, dau la altul. Dar cine e altul? Nici nu știm cât învârtim, n-am numărat, că și la popă când ne ducem la spovedanie, tot așa, dar spunem că facem mătăni aici, la Baran facem mătăni. El zice, aia nu-i valabilă. Am pus ceaunul pe foc. S-a aprins focul. Deci când am tras jumătate de matulă, aprindem focul să facă ciorbă. Până terminăm de tras, ciorba e gata. Departe de forfot al lumii moderne, pe apele liniștite ale Dunării, o comunitate de pescari păstrează vie o moștenire străveche. Pescuitul cu năvoade uriașe. Descendenții ai lipovenilor care au fugit din Rusia în secolul al XVIII-lea, din cauza persecuțiilor religioase, acești pescari și-au transmis meșteșugul neschimbat, din generație în generație. S-au așezat în România, în sate precum Jurilovca, Sarichioi și Sfântul Gheorghe. Locuri unde apele le-au oferit adăpost, iar priceperea lor în pescuit a înflorit. Astăzi însă, cu ape tot mai sărace și restricții din ce în ce mai dure, această meserie, cândva înfloritoare, s-a transformat într-o adevărată luptă pentru supraviețuire. Pe măsură ce această meserie spectaculoasă se stinge încet pe Dunăre, ne dorim să-i redăm esența, ca mărturie a unei îndeletniciri străvechi, plină de demnitate, care își spune povestea în șoaptele acestor ape. Este o muncă în colectiv, o echipă formează 4 perechi, câte 4 oameni. Sunt 16 oameni care pescuiesc la năvod. Și este un coordonator care se numește șef de echipă. Babaică, îi spunem noi. Ona, stai pe loc, Ona. Și dictează oprirea, lansarea. Dacă vede că cineva a depășit limita, distanța prea mare, face semn, dar ei fiecare cunosc distanța, știe câtă plasă are. Deci noi aici suntem o familie, deci noi zi de zi suntem ăștia 16 aici, o familie suntem. Iar seara când ajunge acasă, fiecare se duce la cuibul lui. Nu mai avem treabă unul cu altul, gata, de a doua zi dimineață, iar ne întâlnim, iar o luăm de la început și uite așa. Că mai vine unul cu șapca într-o parte, e treaba lui. Îl luăm și pe ăla cu noi. Îl altoim, îi mai dăm un par de vin și l-am altoit și pe ăla. Ce să facem? Asta e pescăria. Aici mănânci, aici faci ciorbă, până ajungi acasă face noaptea. Te duci, mănânci, dai drumul la televizor, n-a pus jurnalul, gata, se închide ochii. Jup! La somn, dimineața la 4, sculare. Să mai strică vasul, mai dorm și o noapte pe baltă, s-a întâmplat și astea. A doua zi te duci acasă, tremuri. În caz este bine, că este liniște, e frumos. Dar cum a fost ieri, vânt, săreau bărcile în sus. Ce să facem? N-avem să mergem. Ne chinuim aici, o bucată de pâine. Că mare lucru nu câștigăm noi aici, da? Măcar supraviețuirea pentru lemne, pentru fasole, pentru cartofi. Ce este nevoie? Poate la oraș se găsește mai bine de muncă, dar eu știu și acolo s-au stricat treburile. Pescuitul la năvodul uriaș este permis doar în sezonul rece, când vântul geros și apa înghețată fac o muncă deja grea și mai istovitoare. Această regulă este vitală,
Protejează reproducerea și creșterea peștilor în lunile calde. De generații, lipovenii au respectat cu strictețe această regulă, menținând belșugul de pește în delta Dunării. Însă, după anii 2000, odată cu prăbușirea comunismului, braconajul și poluarea au explodat, alimentate de corupție și nepăsarea autorităților. Astăzi, peștele aproape că a dispărut. Ceea ce odinioară susținea întreaga regiune, nu mai poate asigura nici măcar traiul unei comunități. Capturile s-au prăbușit din cauza colmatării canalelor dintre laguna Razim-Sinoe și Dunăre. Apa nu mai aduce suficientă hrană și oxigen, iar biodiversitatea suferă. În plus, digurile și ecluzele au blocat rutele naturale de migrație ale peștilor din Marea Neagră, iar populațiile de pești se diminuează dramatic. Deci noi în tot sezonul ăsta de un an de zile pescuim numai 6 luni de zile. Astea 6 luni de zile prindem și îngheț dintre ele. S-ar putea să prindem 4 luni de pescuit, s-ar putea să prindem 5 luni de pescuit. Năvodul nu pescuiește numai decât de la 1 octombrie până la 1 aprilie, 31 martie. De la 1 aprilie este peștele prohibit și pe urmă până la octombrie este în creștere și pescuitul activ e interzis. Dacă e pescuit activ îl sperie și nu mai poate să hrănească, peștele fuge, nu mănâncă. Pescarii se pregătesc pentru a doua toană. Așa numesc lipovenii întregul proces de pescuit, care începe cu lansarea plaselor în apă și se încheie cu strângerea lor în bărci. Prima toană nu a fost una bogată în pește, un fapt din ce în ce mai obișnuit în ultimii ani. Tură de năvod asta care s-a tras acum înseamnă o toană. Au tras o toană. Acum se ridică toate sculele și pleacă să tragă a doua toană. Ce-au prins în prima, o să mai prindă și în a doua, poate mai mult o să găsească. Și tot mai departe. A treia, depinde. Toată ziua lucrează. O parte din prada prinsă va fi curățată și transformată într-o ciorbă fierbinte, gătită direct pe bărci. O masă simplă, dar vitală pentru a le susține energia în această zi. Această ciorbă este renumită pentru gustul său extraordinar, născut din selecția pricepută a celor mai gustoase soiuri de pește și din ingredientele autentice lipovene cu care pescarii o desăvârșesc. Подножня are el acolo. Băi, tu pune подножня acolo și... Curăță-mă pe matiță, învață-l mă că el nu știe, ăsta e băiat tânăr. Ia подножня de acolo și pune aici pe matiță. Păi cum să știi? Cum, ține pe bucioc, cureți tu peștele. Aaa, maleone, m-am îmbolnăvit. Ia scândura aia de acolo, aia se numește padnojă, așa. Pune pe matiță și acolo curăț. Pentru a completa echipa de 16 pescari, a fost nevoie de un nou membru. Cel ales a fost un fost miner, rămas fără loc de muncă după închiderea minelor. Tot mai puțini oameni vor să devină pescari, iar găsirea unor noi membri pentru echipă devine tot mai dificilă. Convoiul de 8 bărci este tras de un mic remorcher, o metodă introdusă relativ recent. În trecut, pescarii vâsleau 10 de kilometri pentru a găsi locul potrivit, iar atunci când vântul era de partea lor, ridicau pânzele pentru a-și ușura drumul. Acum, remorcherul le simplifică munca, dar aduce și costuri suplimentare. Plata pentru serviciile acestuia este obligatorie, indiferent dacă ziua de pescuit aduce un câștig sau doar pierderi, ceea ce sporește presiunea asupra echipei. Bărcile vechi, îmbrăcate în smoală pentru a ține apa la distanță, duc povara timpului.
Încărcate cu unelte rudimentare și plase uriașe și grele, ele spun povestea unei tradiții ce refuză să piară. Lipsa banilor se vede în fiecare colț. Nimic nu a fost înlocuit de ani buni, doar reparat. Împreună, pescarii și uneltele lor împletesc farmecul unei epoși de mult apuse. O punte vie între trecut și prezent. În tinerețea mea, când am pescuit, au fost bărci mai mari de 26 de crivace. Asta înseamnă crivace, coaste, bărci. 26 de coaste la barcă. Era mai mare, astea sunt de 20. Se lucra numai manual, vaporașe nu erau. Atunci pânze și rame, cum e acum liniște la rame. 4 oameni câte o ramă trăgeam. Trăgeau la rame și unul la cârmă. Năvoadele erau confecționate din bumbac, grele, parimele din cânepă și erau grele. Dar timpul și efortul nu sunt niciodată risipite și pentru aceasta nimic nu este lăsat la voia întâmplării. Locul de pescuit e ales cu grijă, iar cel care ia decizia este Babaica, șeful echipei. El folosește o metodă veche, transmisă din generație în generație. Cu o vâslă adânc înfiptă în apă, el ascultă cu atenție. Dacă vâsla lovește un pește, se aude un sunet clar și se simte o ușoară vibrație. Când aceste semnale se înmulțesc, înseamnă că a găsit ce căuta: un banc de pești. Atunci Babaica dă semnalul, iar convoiul de bărci se oprește. Micuțul vaporaș se retrage, evitând astfel să încurce plasele pescarilor, în timp ce cele 4 perechi de bărci se separă, pregătindu-se pentru prima etapă, încercuirea peștilor. Deci noi acum mergem la desfășurare. Ieșim acum în larg, de la barca aia ne depărtăm și întoarcem bărcile și aruncăm năvodul. Al meu încă merge. Pentru a forma cei 4 pereți ai incintei, perechile de bărci trebuie să se poziționeze cât mai exact în punctele de unde vor începe lansarea năvoadelor. Pescarii se orientează după punctele cardinale și estimează distanțele de sute de metri, cu ochiul liber. În acest proces, vântul și valurile influențează diferit munca pescarilor, oferindu-le un avantaj unora, dar îngreunând efortul altora. Pentru ca truda să fie împărțită echitabil, perechile de bărci își schimbă pozițiile cu fiecare nouă lansare a năvodului. Păi nu, acum când se aruncă toanele, se aruncă după soare. Aruncă ăla odată, ăla odată, ăla odată. Trebuie să aruncăm pe rând. Dacă vântul se întoarce, norocul ăla. Ăla o să arunce o săptămână numai în vânt. Ia o mașină, merge după vânt, o mai împinge puțin vântul, ea prinde viteză mai mare. De aici fiind apă și valuri, e greu, cum e greu? Primul perete este creat de prima pereche de bărci, pornind din punctul est. Bărcile se despart, vâslind în direcții opuse, în timp ce fiecare desfășoară câte 160 de metri de năvod. Între timp, celelalte 3 perechi se deplasează spre pozițiile lor din punctele nord, sud și vest. De acolo, încep desfășurarea năvodului, fiecare întinzând un perete lung de 320 de metri. Când toate cele 8 bărci și-au finalizat desfășurarea, reușesc să închidă o suprafață impresionantă de aproximativ 10 hectare, 100.000 de metri pătrați. Plasa o lasă toate ce este în barcă, tot năvodul. Dar n-ajunge plasă de la plasă imediat. Ei mai au funii acolo 200 de metri și o lasă de pe tambur, fiecare funie e legată la plasa bărcii. Deci ăsta este un baran. Ăsta e pe lipovenește, se spune baran la o barcă.
Deci ăsta e fixat pe barcă care se trage cu el toată matula. Matula are o crâlă 160 de metri. Două crâle vine la una, nu? 320 de metri. Deci vine numai una. Iar la 4 formații câte sunt, câte 320 de metri. Deci înăuntru sunt 10 hectare. Deci noi acum cât am fost în afară am cuprins cam vreo 10 hectare. Ce e în 8, ce e în 9. Depinde cum te desfășori. Deci poți să o dai și mai scurt. Cu năvoadele complet desfășurate, incinta este aproape gata. Totuși, capetele năvoadelor vecine rămân încă depărtate, distanța dintre ele variind în funcție de suprafața aleasă de pescari pentru desfășurare. Cu cât incinta este mai largă, cu atât cresc șansele de a prinde mai mult pește. Dar, firește, și efortul depus de pescari va fi considerabil mai mare. S-a terminat lansarea plasei și uite acum a plecat să desfășoară funei de pe tambur. Tamburul se învârte, este fixat în barcă și el se învârte să desfășoară toată funea până ajunge la plasa celelalte bărci. Și barca aia vine contra la asta, lansează plasa încoace și tot așa are tambur și o să plece și ea cu desfășuratul funiei până la plasa de la barca aceasta. Când ajunge tocmai la plasa bărcii celelalte, se leagă de plasă și începe adunatul pe tambur. Și tamburul adună toată funia. Și plasele astea se aduc una lângă alta. Acum noi trebuie să ne unim cu barca aia, din partea aia și înmetim crilele, m-am zis plasa. Dacă este o zi bună, noi prindem și 10 tone și poți să prinzi și 20 de tone, dar dacă prinzi 20 de tone, legi matițele, nu mai poți să, nu încape tot peștele în 8 bărci. Și atunci legăm matițele, mergem la predare și venim și luăm iar. Și încărcăm în toate bărcile. Dacă este 8 tone, mai punem și plasă pe vapor, ca să încapă tot peștele în bărci. Și împărțim la 16, cât ne revine acolo. Dar dacă nu-i pește, 10 kg, 20 de kg, asta, cum am scos acum, ați văzut. Până în 2000 a fost. Din 2000 încoace deja a început brigăzile să destrame. Din 14 brigăzi au rămas 4 acum care sunt la năvod. Deci 10 au dispărut numai. E pe cale de dispariție pescuitul ăsta. Din an în an mai prost și mai prost. Ei ne spune că o să închidă pescuitul. Noi acum nu știu ce se întâmplă la anul, cum se întâmplă, se închide, nu se închide. Dar dacă nu-i pește, noi singuri închidem, lăsăm. Înainte era bine pescuitul, dar acum s-a destrăbălat și asta. Era pescuitul renumit era. Acum s-a destrăbălat numai. A dus, cum a zis Grigore, din 14 brigăzi au rămas 4. Da. Și din ăștia 4 mâine, poi mâine pleacă și ăștia. Ei. La anul poate nu să mai fie nici ăștia. Stai. S-a terminat. Stop. Leagă plasă cu plasă și acum așteaptă până fac acest lucru și celelalte 6 bărci. Să împreuneze toate plasele. Și în momentul când se împreunează toate plasele, peștele practic este încircuit tot. După care o să intre în interior. În interior pleacă toate bărcile și când ajung la mijloc, leagă barcă cu barcă, toate 8 bărci în 4 puncte cardinale și începe iar să
adune funie pe tambur, până vine plasa la bărci. Acum începe următoarea etapă. Bărcile se repoziționează în centrul incintei, locul unde peștii vor fi capturați în cele din urmă. Pe măsură ce înaintează, frânghia este din nou desfășurată de pe tambur. Când bărcile ajung în centru, se regrupează în aceleași 4 perechi, fiecare orientată spre peretele plasei pe care l-a desfășurat anterior. Încet, pe măsură ce frânghiile sunt înfășurate înapoi pe tambur, incinta capătă forma unei elice cu 4 pale. În cele din urmă, când plasele ajung la bărci, pescarii desfac capetele acestora, iar fiecare pereche de bărci își trage secțiunea de plasă la bord, recuperând peștii prinși în interior. Acum noi intrăm înăuntru, ne împreunăm toți cu toții, ne legăm și o tragem înăuntru. Pe urmă ne desfășurăm, fiecare e cu treaba lui. Deci el așa, crâla lui, o trage pe a lui, noi pe a noastră, aia pe a lor, aia pe a lor. Aia. Și până la jumătate tragem. De la jumătate când este, scoatem soba, punem aici în barcă și facem ciorbă. Bem și câte un pahar de vin sau bere, fiecare ce are. Și discutăm, ala spune ce are. Nevasta e plecată nu știu unde, a mea este nu știu unde, a luat știu. Râdem, glumim, că asta este. Trebuie să tragem. Avem nepoți, avem copii. Supraviețuire, mai mult nu este. Nu poți să pui un ban la ce, că n-ai de unde. Că nu este, nu se câștigă. Pește nu este. La fisc avem de plătit, nu putem să achităm fiscul. Nu mai spunem de alte datorii ce mai sunt. Nu mai e pește, ce să faci? Înainte de a trage plasele, pescarii trebuie să-și regrupeze bărcile în perechi și să le lege spate în spate. Astfel creează un punct de ancorare solid, menținându-le pe loc în timpul tragerii. Fără această ancorare, bărcile ar deriva spre plase, în loc să tragă plasele spre ele. Uite, acum am intrat înăuntru și dă-i bătaie iar de nou. Așa. Bagă acolo. Așa a fost clop acolo. Dă mațul ăsta. Ia de acolo, fă-l ca lumea. Eu iau de aici. Eu iau de aici. Bagă aici. Așa. După ce bărcile sunt legate între ele, pescarii trag plasele la bord. Cei 16 trag simultan la baran, menținând forța echilibrată în toate cele 4 direcții. Doar așa formația rămâne stabilă și nu se deplasează din centrul încercuirii. Acum, practic, aduc plase la bărci. Plasa este toată întinsă în cerc. Și când strâng funiile, capetele năvadelor, plaselor, intră în interior, la bărci. Acum numai capetele se deplasează spre bărci. Și matița rămâne pe loc. Fiecare pereche are matiță, pungă de plasă, unde se adună tot peștele în 4 pungi. Ia vă rog. Nu vrea vărul, nu te ambala la mine că... Ia. Păi i-au zis ce, acum Da, sigur că da, da. Aici numai neamuri suntem. Ăsta e vărul, ăla e cuscur, ăsta e fimiu, ăla e vărul, ăla e vărul. Formația de vări. Ce? Păi dar n-am spus mai mult aici decât acasă. Acasă te-ai dus, n-a pus televizorul, că gata, te-a luat somnul. Dimineață sună ceasul sau telefonul la ora 4, gata, sculare, hai la muncă. Aici e nămol. E, n-are nimic că e nămol. Astea 2 perechi au terminat. Adunatul așteaptă pe celelalte 2 perechi ca să adune și alea, după care se desprind toate plasele, fiecare barcă o să strângă pe urmă
plasa ei. Gata, au terminat și a treia pereche. Acum termin și a patra pereche. Marine, Ce mă, a băiat? rupt pantalonii, trebuie acasă să mergem. S-a rupt. Ai câștigat să cumpere alții. Aoleu. Când toate bărcile au strâns funile, capetele plaselor ajung la ele. Acum Babaica dă semnalul. La comanda lui, capetele plaselor sunt dezlegate simultan, iar cele 4 năvoade care au format încercuirea se separă. Sincronizarea este esențială. Orice întârziere poate deschide o poartă prin care peștii scapă. Iar dacă asta se întâmplă, toată munca de până acum a fost zadarnică. Gata, acum a strigat toată lumea să dezleagă fiecare plasa lui și o să înceapă trasul în barcă. Acum se vede cum s-a desfăcut cepurile și fiecare pereche are pala ei. Abia atunci începe să tragă propriu-zis năvodul, plasa. Acum la fiecare barcă trage unul la tambur până iese toată funea care este legată la plasă. După aceea urmează să tragă amândoi la plasă. La fiecare pereche de bărci are masă din asta, se pune la ambele bărci. Această băncuță se cheamă sidelcă pescărește. Sidelcă. Ține bărcile fixate sau și pescarii pe ele când trag. Acum bărcile trebuie fix să stea în dreptul matiței. Pupele să stea în dreptul matiței și nu poate să stea fixați în funii și se bat pari, fiecare barcă bate parul. Bat în cruce, să nu-i poată mișca nici curentul, nici vântul, să nu se miște, să stea pe loc, că ei dacă trag de plasă, dacă n-are pari bătuți, pleacă barca, nu vine plasă la barcă. Acum toate celelalte 4 s-au desprins una de alta și să țin numai pe perechi în pari. Hopa! Trage de aici. Așa. Mai încă o dată. De la mine. Gata. Așa. Acum luăm pantalonii și plecăm la treabă. Acum a început trasul năvodului propriu-zis. Plasa este fixată pe 2 funii. Una este deasupra cu plute multe, și a doua este pe fund cu plumburi. Plasa aia cu plumburi se apasă cu hruzil pescărește, zis apăsător. El apasă funia pe fund ca să nu se ridice. Dacă se ridică funia, iese peștele și pleacă. Așa, funia, toată funia până la sfârșitul plasei vine pe fund. Chiar taie din nămol la 2-3 degete. Nu se ridică deloc deasupra. Dacă are o ridicare de pe fund cu 3-4 degete de o palmă, peștele pleacă din plase. Ia să vedem, am venit și la adânc. Hai, ia-o. Așa, hop, hop, așa. Am făcut zacruzila. Acum batem cruzile, legăm și pe urma tragem atula. Parii sunt înfipți adânc în mâl și legați bine de masa bărcii. 2 pescari se așează deasupra mesei,
gata să tragă partea superioară a plasei. Cu greutatea lor, stabilizează barca și împiedică smulgerea parilor din fundul apei, când plasa va fi trasă cu forță la bord. Peștele, el nu este agățat în plasă, este plutitor. El acum circulă prin zona asta, cât e încercuit, în toate părțile caută o ieșire undeva și dacă găsește de o palmă ridicătură de funea cu plasă de pe fund, el imediat acolo pleacă. S-a întâmplat că 30 de tone se prindea la o trăsătură din asta de năvod. Nu încăpea peștele în barcă, puneau și pe vas, mai legau și matițele și plecau acasă. A doua dimineață, noapte, 5 de dimineață, veneau cu cabară de 20 de tone în care încărcau tot peștele. Așa s-a întâmplat odată. Acum nu mai e pește. Peștele se distruge din puiet încă. Pescuit masiv, cu șește și monofilament. Aici, pe terenul ăsta, 24 de tone de som am luat. Acum vreo câțiva ani. E 3 ani? Da, acum 3 ani. Acum 3 ani. Ce s-a împutinat? S-a împrăștiat încă Noi pești. branconajul mare, mare de tot este. De unde vrei pește? Îl prinde de mic, nu-l lasă să crească, să reproducă. Au venit din străinătățuri, au cumpărat bărți, scule, bărțile alea toate care fug rapidele alea, aia toți branconezi sunt. Și acum este și cu actele astea, cu persoană fizică, cu dări multe la stat, plătește fiscul, plătește cartea de muncă, plătește la doctor. Înainte, da, era... Înainte tot tineretul intra la pescuit, că era pește. Acum... Se câștiga bani. Acum, cel mai amărât pescar. Tineretul nu mai vrea. Noi ăștia care suntem mai în vârstă, mâine, poimâine, îmbătrânim. Noi nu mai avem să mai mergem, că pe noi nu ne mai angajează nimeni. La 50 ceva de ani. Decât la ala unde drumul și podul. Dar eu mai sunt bun de drumul și podul. Să sal petroaiele alea. Cred că pe parcurs se desfințează. Cine o să o facă, nu știu. El are băiat, a făcut liceu, nu? A plecat la oraș. I-a zis, tasu, hai mă în baltul, nu, eu plec. Aici se învață la băut. Dacă e o sticlă de vin dimineață și cât tragi la astea până de seară, nici nu o simți. E munca grea. Mă scol dimineață, mușchii ăștia, mă dos de la asta. Stai că asta merge bine, dar să prindem un nomol. Să tragi 2 inci. Tragi 2 inci. Ți-am zis, am fost în gheolul Popii, odgoanele astea se rupeau. Trăgeam, se rupeau. Cea, când la ăla, când la ăla, când la ăla, când la ăla. Sezonul rece este singurul în care pescuitul la năvod este permis, atunci când frigul, apa rece și noroiul fac ca această muncă să fie și mai solicitantă. Merge greu, Plasele uriașe, întinse pe sute de metri, devin grele pe măsură ce se îmbibă cu apă și mâl. Vântul aspru trece prin hainele ude, făcând mișcările mai dificile și obositoare. Pescarii petrec ore întregi în frig, fără un loc unde să se usuce sau să se încălzească. Când e liniște, lucrezi mai frumos. Dacă e vânt și te pucă, vai și vai. Vei, stai că îngheață, mâine, poimâine, cu zăpadă nu ieșim, dar pe frigul ăla, pe brumele alea ieșim. Ce să faci? Mâinile, au crăpat tot. Nămolul ăsta zi de zi. Asta este. E, acum, cum avem noi PF-urile astea, dacă era pe timpul când era pește mult, făceam bani. Da. Acum, n-ai văzut la cucă când am prins somnul aici?
într-o zi, am luat câte 79 de milioane. Într-o zi. Da, toți au luat. Asta raritate sunt. Și cât s-a cărat? Acum muncesc toată ziua și cumpăr de euro să spăl jeghile astea după mine. Unii din ei au ajuns deja la 50 de metri, mai mult nu are. Unii au 70-80 de metri. Aveau necazuri. S-a încurcat fule de fund, au scos ruziul, iar au băgat, au întârziat. Ia vede jumătate acolo de alea alumata acolo, n-ai tu treabă cu noi. Păi și ce zber la omul ăla? De ce eu zbier? Avai, Rosi. Rosi, eu tat, mă, cu papă. Așa se lucrează? Din ambiții? Nu trage mai în sus. Eu le las în jos, el le trage în sus. Lucrează-mă frumos dacă lucrezi. Uneori, plasa se agață în țăruși, obligând pescarii să o repoziționeze. Orice greșeală ar putea duce la pierderea peștelui prins în încercuire. Prin urmare, plasa trebuie eliberată cu grijă și răbdare, o provocare dificilă, mai ales acum, când oboseala îngreunează munca pescarilor. Așa se lucrează. Calm. Au trecut peste 10 ore istovitoare de când pescarii sunt pe apă. Oboseala și foamea îi apasă. Ca de fiecare dată la a doua tragere a năvodului, își pregătesc masa principală, esențială pentru a-și recăpăta forțele. Când jumătate din plasă a fost trasă în bărci, pescarii se opresc și pun la fiert ciorba pescărească. Până când vor termina de tras întreaga plasă, ciorba va fi gata. Un scurt răgaz de căldură și odihnă, înainte ca munca să reînceapă. Începem cu ciorba. Aici avem ceapă tăiată în 4. Deci nu se taie mărunțel, nu nimic. Întreagă. Punem ceapa. Aici avem cartof tăiat în 4. Punem aici și ardei. Ardeiul tot așa, nu trebuie mărunt tăiat, trebuie bucăți mai mari. Punem aici. Deci am pus vreo 4-5 cepe, vreo 4-5 cartofi și vreo 3 ardei. Deci la un ceaun de vreo 4 litri de apă. După ce am pus ăsta, acum introducem puțină arciță. Deci asta e făcută de acasă. Arcița asta are în ea, când am făcut la 5 kg de asta, am băgat 4 ciuști. Deci depinde de fiecare cum face. Unul face mai iute, altul face mai dulce. Ardei iute, da, ciușcă. Între care acum, după ce am pus ceapa, ardeiul, cartoful și arcița, adăugăm sare. Sare îi punem cam, să spunem, o lingură de sare. Deci la un ceaun de 4 litri de apă sau cât are el. Dacă mai trebuie pe mai adăugăm, după ce ferbe. Dintre care, peștele nu l-am spălat când l-am curățit. A rămas cum îl vedeți. Acum îl clătim și îl introducem în ceaun. Deci dintre care pește să fie mai multe specii. Să fie și cara, și plătică, și un șalăiaș. Dacă e și un sinceraj, nu este rău. Deci acum am aprins focul. Focul stă în barcă aici. E o bancă făcută din fier, care făcută într-așa fel să stea ceaunul pe ea. Indiferent, de valuri, de ceva, ea nu se răstoarnă. Deci când am aprins focul, soba asta trebuie să stea cu gaura asta, soba, deci care este la vânt, ca să aibă tiraj. Dacă o dai după vânt, nu mai arde. Ai sucit-o la vânt, deci a aplicat tirajul. Așa, acum
Am pus ceaunul pe foc. S-a aprins focul. Deci când am tras jumătate de matulă, aprindem focul să facă ciorbă. Până terminăm de tras, ciorba e gata. Gata. Apă din baltă se face la ciorbă, nu de acasă. Ne aducem apă minerală, apă plată. Așa. Acum ciorba o lăsăm să fiarbă până tragem noi matula. Deci jumătate de matulă. Ea fiarbe, noi lucrăm. N-avem treabă cu ea. Înainte erau speriați și pelicani ăștia. Acum s-a îmblânzit cu omul. Vine până lângă tine aici. Oriunde era pește mai mult și se hrăneau, acum în cauza foamei vine. Dar eu cred că dacă fac ciorbă și arăt ceaunul, vine și el la masă. Dacă... Capacul unde? Ai capac? Păi nu știu, eu n-am găsit capac. Acolo nu ai. Unde e capacul? Ia dă-i spadaul ăla, du-te, vezi. E capac acolo? Hei, dă-i spadaul ăla să ție. Oprește-vă tu. Ia du-te în cear dacă ceaunul era la tine. Ia vezi, ai capac acolo? Caută bine, dă la o parte, gălețile alea ce ai acolo. Noi. Sau că n-ai avut barca plină cu apă, Noi. palitelă. Dacă ceaunul rămâne neacoperit, căldura se risipește, iar ciorba nu va fi gata la timp. Întârzierea ar afecta întreaga echipă. Ca mâncarea să fie gata până la finalul tragerii plasei, focul trebuie întețit. Dar lemnele din barcă nu sunt suficiente. Fonea, ai lemne tăiate, Fonea? Dă încoace vreo 3-4. Dă 3-4 bucăți ca să bag. Eu am tăiat, dar am pierdut capacul. Cred că a luat apa, s-a dus. Stați mângale! Da, mă, vă dau! Câte am băgat eu în sobă, dacă era capacul, era gata. Eu știu. Și odată am câte o ciorbă aici. Trage, măi. Trag. Când este pește, nici nu simți că tragi matula. Dar când nu este, parcă munca e mai grea. Acum la mine este mai ușor. La ei este mai greu. La virhale prima dată e mai greu. Iar de la jumătate de matulă încolo, la mine e mai greu, la ei e mai ușor. Oțet am pus. Deci când a început să fiarbă, am pus oțet pentru că peștele să nu se fărâme, să se mențină puțin mai tare. Capac, dacă aveam capac, mai era gata. Nu-l învârt eu așa. Nu se mai lipește acum. Dacă ceaunul nu are toarta dreaptă, se duce ciorba jos. Dar așa dacă este, numai puțin, ca să nu se lipească peștele de fundul ceaunului. Atât. Aici în barcă se procedează în felul următor. Eu, care am soba, trebuie să tai lemne. Ceaunul este la celălalt, el trebuie să taie legumele. Iar aia de la cârmă trebuie să taie peștele. Și deci facem toți câte o muncă. Nu unul toate și altul deloc. Și când punem, ceaunul mănâncă ăla care are soba, ăla să uită. După un obicei păstrat din vremurile bune, de fiecare dată când mai rămân doar câțiva metri de plasă de tras, vaporașul se apropie încet. Așteaptă, sperând că prada va fi atât de bogată încât bărcile pescarilor nu vor putea să o cuprindă, iar el va trebui să preia o parte din peștele capturat.
Pe măsură ce plasele sunt trase spre bărci, peștii simt pericolul și caută scăpare. Se îndepărtează de locul unde pescarii agită apa și înnoată instinctiv spre cel mai îndepărtat punct al plasei, chiar spre mijlocul ei. Acolo, plasa ia forma unei pungi, întinzându-se pe o lungime de aproximativ 6 metri. Este capcana finală, locul unde pescarii își revendică captura. Cât se trage plasa, el se deplasează în fund și în fund este mate sau un sac mare unde se adună peștele. Se numește mate, se numește matnea la pescari. Matnea. Matnea înseamnă turul pantalonului. Gata, au ajuns, nu mai trag, acum o să ridice. Se ridică ruzelul cu plasa, cu tot în sus. Uitați cum se ridică, a închis tot peștele. Peștele care a fost a rămas totul în matneaua, în matiță. Acum adună plasa de la matiță. O adună, ea e lungă de 6 metri. O adună în barcă toată și tocmai la fund e peștele. Și când e pește mult, în matiță fierbe, apă tulbure iese de acolo, de la fund până la suprafață, tot mișcări de pește. Dar nu se vede. N-are, băi, pește. Mi se pare că astăzi, gringo, intrăm și noi în gaură cu vasul. Dai. Hai să dă mie. Desfă palițul. Scoate-l de tot. Plasa atârnă aproape goală, o imagine tot mai des întâlnită în ultimii ani. Prada de astăzi abia dacă va fi suficientă pentru a acoperi plata vaporașului. Acum e timpul să mănânce. După munca istovitoare ce le-a secătuit puterile, această clipă de răgaz este o binecuvântare. Scoatem peștele, punem în steablă. Și ceapa care am tăiat-o în 4 punem și pe aia. Punem și pește. Ziua se apropie de sfârșit, iar pescarii își strâng sculele în grabă pentru o ultimă toană, ultima din acest sezon. De mâine, pescuitul la năvod intră în prohibiție, iar timp de 6 luni, fiecare se va descurca cum poate. Unii vor căuta de lucru la pescuit pe mare, alții vor deveni zilieri, dacă munca lor va fi necesară cuiva. Năvoadele sunt tot mai ușoare, iar comunitatea, odinioară înfloritoare, privește spre un viitor nesigur. Pescarii lipoveni, în lupta imensă de a smulge plasa din apă, își continuă munca cu demnitate. Mrejele lor, uneori goale, alteori pline, spun povestea unui echilibru fragil. Dunărea, cândva plină de viață, pare acum să șoptească o altă poveste. Despre declin, schimbare și supraviețuire. În tăcerea apei, lupta este clară. Această moștenire riscă să se stingă. Fără pescuit, comunitatea se destramă. Familiile pleacă în căutarea unui trai mai sigur, lăsând în urmă casele pustii și reducând la tăcere cântecele care odinioară le defineau identitatea.
Fără o schimbare, poveștile năvoadelor Dunării vor deveni doar amintiri,